Bun venit pe canalul Tarot Lovers la etalarea pentru ascendent lună soare Scorpion pentru luna iunie. Să vedem ce avem pentru voi pentru luna iunie. Ce ar trebui să știți? Ce avem pentru scorpioni pentru luna iunie? Ce trebuie să știe scorpionii? 2 de spade. Prima săptămână. Este un fel de a încerca, să-i zicem, să luați o decizie într-o problemă. Să vedem mai departe. Regina de cupe este energia voastră, 6 de bâte, recunoaștere și spânzuratul. Iar aici avem regina de spade. Foarte multă comunicare. Împărăteasa. Poate chiar semnați contracte care vă aduc o situație financiară mult mai bună. Poate expansiune, afaceri, rețele de contacte, pentru că aveți de-a face, da, și aici devii liderul, tu liderul din tine. Acum dai dovadă de o mare putere pentru că ai și împăratul și împărăteasa. Deci, într-un fel sau altul îți spune că este înțelept să menții o abordare disciplinată, să te concentrezi pe comunicare pozitivă, pentru că împăratului îi place să dea ordine. 4 de spade. Asta înseamnă o perioadă de revenire. E un fel de... poate ai făcut o pauză. Sau poate unii dintre voi doriți să vă odihniți. Deci, inversul acela ar putea fi cu aceste imagini, poate unii chiar ies la pensie și trebuie să semneze niște contracte, documente, genul acesta. Haideți să vedem acum ce avem aici pentru voi cu doiul acesta de spade. Ce ar trebui să știi și ce decizii ar trebui să iei? Lumea și carul. Deci, poate că unii dintre voi chiar aveți niște oportunități interesante, mai ales internaționale, sau poate unii dintre voi chiar lucrați în companii multinaționale. Și aici îți spune că din prima săptămână poți călători în același timp, dar poți să aduci recompense, recunoaștere din prima săptămână. Iar pentru unii dintre voi poate fi chiar o afacere de marketing. Să vedem cu regina de cupe în a doua săptămână. Voi. Wow! Încă o dată luați o decizie și regina de spade. Regina de spade semnează contracte și puteți fi voi. Dacă eventual doriți să vă schimbați locul de muncă, o puteți face până în a treia săptămână. Pentru că vă arată prima săptămână, a doua și până în a treia, unde aveți iarăși 6 de bâte, recunoaștere. Asta înseamnă că aici, din a doua săptămână până în a treia săptămână, poate veți excela la interviuri de angajare, poate explorați niște oportunități de carieră mai bună și chiar urmează să mergi să faci un nou început pentru că ai regina de spade și aici. Și împărăteasa îți spune de fapt că ai mari șanse să ai o situație financiară mult mai bună, iar cu împăratul este liderul din tine. Adică poți să mergi la ceva superior sau poate unii dintre voi vă schimbați jobul în ceva mult mai important. Vedeți voi, regina de spade are de-a face și cu legea, poliția,
Deci, sunt mai multe domenii. Poate că, într-adevăr, vă schimbați unii dintre voi meseria sau, mai bine zis, veți merge către ceva guvernamental, pentru că aveți de 2 ori regina aceasta de spade. Deci, depinde pentru fiecare ce va fi din a doua săptămână și ce vă hotărâți, bineînțeles. 6 de bâte, wow, 10 de monede, pajul de cupe. 10 de monede. Posibil să primiți fie un ajutor financiar de la părinți, fie o moștenire sau niște bunuri care au o valoare, pentru că aveți aici pajul de cupe, emoția. Sau poate că ai nevoie de un sprijin financiar în ceva. Deci nu contează că mergeți în interviu ceva. 10 acesta este ceva care vă ajută. Ce v-aș spune eu? Să nu faceți o investiție riscantă cu gândul că veți câștiga acel 10 de monede, pentru că nu este. Iar bâtele respective, poate unii dintre voi doriți să investiți într-o energie de foc, în ceva în care energia de foc este venită și de la Marte, dar Marte, să știți că sunt imobiliare în general. Proprietăți. Eu v-aș spune să nu o faceți, pentru că pajul acela de cupe vă spune că o faceți emoțional și asta înseamnă că pierdeți. Trebuie să o faci logic, adică cu cele 2 regini de spade. Iar mai ales aici cu împărăteasa, poate unii dintre voi vă alintați cu niște cadouri, bijuterii, achiziții de lux. N-aș spune pentru partenerul vostru, aș spune pentru voi, meritați, deci dacă aveți posibilitatea să o faceți. Ce avem aici? 5 de bâte cu spânzuratul și regina de monede. Wow! Ați făcut mari sacrificii, ați încercat să luptați pentru ceea ce faceți voi la serviciu, dar până la urmă v-ați dat seama că de fapt nu se merită. Deci este respectul de sine doar și sunteți mulțumiți că ați făcut tot posibilul să faceți o carieră și nimic mai mult, pentru că aici 5-ul acela de bâte este o concurență. Dacă veți merge la un interviu, să știți că acel interviu îl veți lua. Pajul de bâte și este un nou job. Se termină ceva greu care a fost pe umerii voștri, simțiți o ușurare. Acum depinde pentru fiecare ce vă doriți. Iar dacă eventual 10 acesta de monede este de fapt un credit pentru o investiție al ceea ce vrei tu să faci, să știți că până la, haideți să zicem, până pe 21 iunie veți avea un răspuns afirmativ. Și cei care doriți, într-adevăr, să vă faceți propriul vostru job, să știți că vă susține, universul vă susține. Este o revenire, aș spune, a voastră. 5 de vară. Totul se întâmplă cu un motiv, da? Îți spune să lași emoțiile negative, pentru că tu trebuie să mergi cu atenția pentru ceva la care să-ți aducă fericire, să te transformi de fapt. Și 7 de iarnă este, aici îți spune din start, vedeți 2-ul acesta de spade și vă spune că aveți o șansă mult mai bună și că nu o vedeți clar,
pentru că alergați împotriva adevărului. Prințul de toamnă, pe care îl aveți de fapt cam aceeași energie aici, e unde este, era pe undeva, să-l punem un fel de acesta, dar și chiar și regina, care îți spune să faci niște acțiuni precaute, meticuloase și fii bun cu ceilalți, pentru că reginele acesta de spade, voi dacă spuneți adevărul, nu dacă, voi spuneți adevărul, dar îl spuneți tăios. Și în momentul în care voi sunteți în situația în care cineva vă spune despre voi, nu vă place. Dar ce e frumos aici este că poate că acum veți practica, să-i zicem, vorbele dulci. Diplomația nu este pentru voi, deci nu, diplomația e prea mult, dar cu siguranță eu zic că aveți șansa pur și simplu să schimbați ceva, aveți șansa să luați o decizie bună în favoarea voastră și dacă eventual în relație cu ceilalți veți observa că de fapt ați fost mințiți, folosiți, în momentul în care schimbați ceva în viața voastră, pur și simplu lăsați să plece tot, pentru că nu contează vorbele. Nu mai contează vorbele. Tăcerea e de aur. Deci, cu acestea fiind, eu vă doresc o lună frumoasă, numai bine, la revedere și vă invit pe canalul Astrovedic, unde va fi postat horoscopul pentru luna iunie. Numai bine, la revedere!